Salut, asta este vlogul din mașină. Mergem pe Transalpina astăzi. Mâine nu mai ajungem acasă. După cum știți, vlogul de data trecută a fost un mare fail. Chiar a fost un fail. Sper că nu l-ai pus. Ba da, l-am pus. You fucking kidding me. Ce priveliște faină. Nu, Rasi, nu. Mami, să mergi la cameră. Îl șterg. Așa, deci vreți niște croco? Uite Mama mea. Pepsi. Și și asta e răzvăr. Păi da, astăzi suntem în 4/8, deci vlogul va apărea miercuri, cât suntem miercuri, dale? Nu știu. Va apărea miercuri sau marți, sau luni, Sau orice altă zi. ca un fel de episod special și mi s-au dat urechile pe care nu știu eu. Așa și am așa un pic de comentat acum Minecraft, de nu am. Și mă gândesc la o serie cu Pokémon, nu știu cum, Heart of Gold, Gold Heart, ceva de genul, sau, nu știu, Terraria, de ce nu? Păi, cam mai se încheie și vlogul ăsta, salut!